S-a citit din 1 Ioan capitolul 2. Aici scrie că tinerii și bătrânii și copiii l-au biruit pe cel rău, adică pe Satan. Și tot aici mai scrie de lume. Dar ce-o fi având diavolul cu lumea? Știți ce relație există între Satana și lume? Spune în aceeași epistolă, în 1 Ioan 5 cu 19, știm că suntem din Dumnezeu și că toată lumea zace în cel rău. Dar aici e așa numai pe scurt spus. Eu vă citesc din Efeseni 2, unde scrie de la versetul 2 că există un mers al lumii acesteia. Dar lumea asta nu merge de la sine, numai pământul așa se învârte de la sine. E un domn al puterii văzduhului care învârte lumea și schimbă filozofiile și schimbă moda și genurile de cântare și de practică, de viață. Și el lucrează prin oameni. Între ei eram și noi toți odinioară când tream în poftele firii noastre pământești, când făceam voile firii pământești ale gândurilor noastre și eram din fire copii ai mâniei ca și ceilalți. Vedeți, în lumea asta sunt filozofi de la greci cu Platon, cu Aristotel, mai noi, până la Nietzsche și alții, Jean-Paul Sartre și Kierkegaard, și, dar nu-i merită să-i pomenesc. Și unii cred că ăsta e teoria platoniană și neoplatonism. Apoi au venit comuniștii cu Karl Marx și Frederick Engels, evoluționismul cu Charles Darwin. Și oamenii cred că lumea merge după ei, nu după ei merge. Ei merg după Satana și apoi toți după Satana. Satana e șeful. Asta a recunoscut Domnul Iisus Hristos, spune la Evanghelia după Ioan, la capitolul 14, versetul 30, nu voi mai vorbi mult cu voi, că vine stăpânitorul lumii acesteia. Și când l-a ispitit pe Domnul Iisus, a zis, voi toată lumea asta e a mea. El s-a făcut șef. De când? De când Adam și Eva s-au încolonat după el. Și așa i-a încolonat pe toți și îi învârte, cum e o vorbă la noi, că e așa de șmecher de învârte după deget. Satana învârte lumea întreagă. Știți cât a durat de la Adam până la potop? Nu vă spun, socotiți. Așa i-a învârtit pe toți până i-a îmbătat de cap. Și scrie că toată lumea s-a stricat, pământul era plin de sălnicie. Dumnezeu n-a mai găsit decât o familie de oameni neprihăniți. Și a fost nevoit să distrugă lumea aceea. Știți cum numește Petru lumea dinainte de potop? 2 Petru, capitolul 2, versetul 5. Lumea veche. Și a pierit, scrie Petru în a doua epistolă, în capitolul 3, toată lumea aceea înghițită de ape. Dar acum e tot lume, știți cum e numit în Scripturi? Zice Pavel, una dintre denumiri, a doua Timotei, când vorbește despre Dima, versetul 10, lumea de acum. Acum ce ziceți unde am citit eu în 1 Ioan 2 că lumea trece? E vorba de lumea aia care a trecut sau de lumea asta care e acum? De asta care e acum și asta e trecătoare? Acum pun un titlu la ce vreau să spun. Cum să biruim noi pe diavolul și lumea asta că s-a asociat, ca să ajungem în ceea ce numește Scriptura, vă amintiți unde? Lumea viitoare. Evrei 2. Lumea aceea viitoare nu-i mai trecătoare. Viacul de acum sau viacurile, întâlnim și expresiile astea în Scripturi, sunt trecătoare, se clatină, așa Dumnezeu în Țefania și în Hagai, voi mai clătina încă o dată cerului și pământul. Dar vine un pământ nou și un cer nou, vine lumea viitoare. Vom ajunge acolo? E o bătălie pentru a ajunge acolo.
când adresează Ioan de la Domnul Iisus scrisoare către 7 biserici, la fiecare încheie cuvintele, cel ce va birui și îi promite la unul din mana ascunsă, la altul îi scrie numele în templu, nu mai este de acolo, la altul să șadă pe tron, să nu mai fie vătămat de a doua moarte. Și spune și la sfârșit, în Apocalipsa, în 21, din nou arată cetatea aceea ca o mireasă, coborâsă la Dumnezeu, apoi promisiunea în versetul 5, iată, eu fac toate lucrurile noi, o lume nouă. Scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vreme ce crezut și adevărate. Versetul 7, cel ce va birui, va moșteni aceste lucruri. Iată cum descrie Petru lumea aceea viitoare. Îmi plac cuvintele acelea, mai predic uneori la înmormântare din versetele acelea. 1 Petru 1:4, ce vom moșteni? O moștenire nestricăcioasă, neîntinată, nu a umblat nimeni pe acolo, ceva nou și care nu se poate vesteji, păstrată în ceruri pentru voi. Doamne, ajută-ne să ajungem acolo. Dar pentru asta se dă o mare bătălie. Și lupta nu-i ușoară, pentru că suntem încă în lumea asta și nu putem evada. Au încercat oamenii pe pământ să construiască anumite cetăți utopice, undeva să fie acolo numai un loc, unde să fie numai sfinți. Nu se poate, n-ai cum. Zice în Ioan, capitolul 7, se roagă Domnul Iisus Hristos de la versetul 14, le-am dat cuvântul tău și lumea i-a urât, pentru că ei nu sunt din lume. După cum nici eu nu sunt din lume. Dar apoi zice, nu te rog să iei din lume și să-i păzești de cel rău, s-au potrivit textului din seara asta, și să le dai biruință împotriva celui rău. Doamne, ajută! Acum, dacă ar fi să întreb așa, să verificăm tabelele, care e în lume și care e și din lume? Vă știți? S-a dus cineva la un vrăjitor să întrebe ceva. Și i-a venit o curiozitate să întrebe de un fost coleg de la școală. Și vrăjitorul, nu-l găsesc în listă. Cum? Caută bine. O fi murit. Și i-a spus de când nu mai figurează în listă. Și ăsta repede, după ce a plecat de acolo, sus să-și caute colegul. Și mă l-a rodat de el. Măi, zice, dar știu că e mort, că așa vrăjitorul, că nu mai figurezi. Dar ce mi-a spus, da, au devenit, au ajuns discuția la punctul, la data de când nu mai figurează. Și și-au amintit fratele, măi, din ziua de la botez nu mai figurez. Că am încheiat legământ cu Domnul, am îngropat omul vechi și avem de-a face cu un om nou în așteptarea unei lumi noi. Altă dată s-a întâmplat, a mers un la vrăjitor și a întrebat, are cineva din familie care a pocăit, s-a nervat vrăjitorul că l-a îmboldit duhul. Și ce mă întreb de el? Nu e a meu, e a răstignitului. Glorificat să fie răstignitul în veci. Aleluia! Ați ieșit din lume? Nu vă întreb dacă mai aveți luptă cu lumea, că aveți. Suntem aici. Vreau să vă arăt din Scripturi și cu asta ca să vă pot ajuta, să vă cercetați dacă ați ieșit sau încă nu. Ce se întâmplă? Cum putem dovedi că cineva a ieșit din lumea asta? Îmi place textul din Tit, capitolul 3. Da, hai să pornim de la textul care s-a citit. 2:13, vă scriu părinților, fiindcă ați, accentuez cuvântul, ați cunoscut pe cel ce este de la început. Finalul versetului, vă scriu copilașilor, fiindcă ați cunoscut pe Tatăl. V-am scris părinților, fiindcă ați cunoscut pe cel ce este de la început. Cunoașterea lui Dumnezeu e primul pas a ieșit din lume. Zice la Tit, acum vă citesc textul de la capitolul 3, începând cu versetul 3, că și noi eram altădată, fără minte, neascultători, rătăciți, așa cum învârtea diavolul de minte, robiți de tot felul de pofte, de plăceri, trăind în răutate, în pismă, vrednici să fim urâși urându-ne pe alții. Dar când s-a arătat bunătatea lui Dumnezeu și noi am luat cunoștință de asta,
Mântuitorul nostru și dragostea Lui de oameni, El ne-a mântuit nu pentru faptele noastre, că n-am avut. Și prin spălarea nașterii nouă, înnoirea făcută de Duhul Sfânt, pe care L-a vărsat din belșug peste noi prin Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, slăvit să fie în veci. Ce har ni s-a dat! Îmi plac iară două versete tare mult. A doua Timotei 1 cu 9 și 10. Ia uitați-vă la ele, sunt super! O frază bogată de două versete. El ne-a mântuit și ne-a dat o chemare sfântă, că atunci L-am cunoscut noi pe Dumnezeu, când ne-a chemat din lume. Nu pentru faptele noastre, ci după hotărârea Lui, după harul care ne-a fost dat în Hristos Iisus, înainte de veșnicii, dar care a fost descoperit acum prin arătarea Mântuitorului nostru, Hristos Iisus, care a nemicit moartea și a adus la lumină viața și neputrezirea prin Evanghelie, că prin Evanghelie am cunoscut pe Dumnezeu. Mai dau o fugă până la Efeseni 2 să vă citesc de acolo ceva frumos. Hai că e pe aproape, veniți cu mine. Scrie de la versetul 11, că altă dată eram neamuri. E vreun evreu aici? Puțin probabil, poate. 12. Aduceți-vă aminte că în vremea aceea erați fără Hristos, fără drept de cetățenie în Israel, străini de legămintele făgăduinței, fără nădejde, fără Dumnezeu în lume. Dar acum în Hristos Iisus, voi care odinioară erați depărtați, ați fost apropiați prin sângele lui Hristos. 19. Acum voi nu mai sunteți nici străini, nici oaspeți ai casei, ci sunteți împreună cetățeni cu sfinții, oameni din casa lui Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Ce diferență enormă! Lumea nu ne cunoaște, 1 Ioan 3:1. Nu L-a cunoscut nici pe El, dar noi suntem copii al lui Dumnezeu. Și ce vom fi nu s-a arătat încă, dar atunci când se va arăta El, vom fi ca El. Dar până în altă suntem aici, în lumea asta, dat cu un alt statut. Altă dată am fost fără drepturi, fără nicio șansă. Dar când L-am cunoscut pe Dumnezeu, L-am dorit, L-am aflat, ne-a aflat El. Și acum, hai să rămân în Efeseni, vă citesc din capitolul 4. Pentru că dacă lumea nu ne cunoaște, aparent suntem oameni ca și ceilalți, cu fețele mai luminoase. Dar la noi schimbarea trebuia sau trebuie să se producă la nivelul minții, 4:20. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos, dacă cel puțin L-ați ascultat și dacă potrivit adevărului care este în voi ați fost învățați. Versetul 23, să vă înnoiți în duhul minții voastre, să vă îmbrăcați în omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințenie pe care dă adevărul. Întreb, ne este schimbată mintea? Să o gândim ca lumea? Că totul pleacă de la concepțiile noastre. Dacă L-am cunoscut pe Dumnezeu, ni s-a înnoit mintea, gândim altfel, avem alte aspirații. Spune Roman, capitolul 12, versetul 2, să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, sau lumii, rămânând în context, ci să vă prefaceți spre înnoirea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Trebuie să fie o profundă diferență între gândirea unui creștin și gândirea unuia de afară. Cei de afară, am citit în Efeseni 2 și mă întorc la text, știți cum trăiesc? În voile firilor. Are gândurile lor. Și acum, de când cu postmodernismul, asta e ideea, fă ce vrei, gândește cum vrei, trăiește cum îți place. Când Îl cunoști pe Dumnezeu, ți se schimbă gândirea. Ești prefăcut în alt om. Un om nou numit în Scripturi. Cu o gândire nouă. Și gândirea asta ți-o schimbă cuvântul lui Dumnezeu. Asta așteptăm noi și la copiii născuți în familiile noastre.
Dacă nu, degeaba se botează. Dacă nu-i mintea schimbată, dacă îți gândesc așa tot ca lumea, n-avem cu cine să discutăm. Spune Biblia că lumea nu poate primi Duhul Sfânt și nici nu-L pricepe. Spune în 1 Corinteni, capitolul 2, despre diferența asta majoră, vă citesc de la versetul 10, Dumnezeu ne l-a descoperit prin Duhul Său. 11, nimeni nu cunoaște lucrurile Dumnezeu afară de Duhul lui Dumnezeu. Și noi n-am primit Duhul lumii, ci Duhul care vine de la Dumnezeu ca să putem cunoaște lucrările care le-a dat Dumnezeu. Versetul 14, omul firesc nu primește lucrurile Duhului Dumnezeu, căci pentru el sunt o nebunie și nici nu le poate înțelege pentru că trebuie judecate duhovnicești. Ce-o să gripa către Pavel? Măi, înțelepciunea ta te face să dai în nebunie. Dar Pavel spune pe de-a dreptul că înțelepciunea lumii nebunie la Dumnezeu și invers. Așa că trebuie să te alegi pe cu ce program rulează mintea ta. Vrei să ai o gândire nouă sau gândești ca și lumea? Uneori nu-i de mirare că oamenii nu cred. Până nu vine Dumnezeu să le lumineze mintea. Dar o minte luminată de Dumnezeu va înțelege totalmente lucrurile. Cineva și-a imaginat, nu știu în ce carte scrie, că undeva pe pământ ar fi așa o grotă și unul ca noi, cu doi ochi și cu minte în cap și ochii te ajută mult, au căzut acolo la ei și ăștia erau fără ochi. Imaginați-vă fruntea mai lată până la nas, fără ochi. Și toată viața pe pipăit. Și ăsta cu ochii a ajuns între ei, a spus, băi, cerul e frumos și sunt stele. Și tu i-o descris lumea așa, văzută de un om cu ochi. Și ăștia, băi, tu spui prostii. Nu există așa ceva, băi, ții-ți mâna, unde stelele? Ajunge, măi, suite mai sus, care e mai înalt? Suite în copac. Ia uite ce prostii spune. Și ăsta trudea sărmanul să-i lămurească. Și-a făcut ședință pe tema lui. Și ce în carte că au ajuns la o concluzie. Ca să nu ne mai tulbure și să-ți liniștească, să el n-avem decât o singură șansă, să-i scoatem ochii. Ca să fie și el ca noi. Așa e lumea. Vede numai ce e aici, ce pipăie, ce mănâncă și ce bea. Să mâncăm, să beam, că mâine vom muri. Dar nouă Dumnezeu ne-a deschis orizontul minții. Și citea fratele dumneavoastră păstor din Efeseni, din capitolul 1, ce frumos scrie aici de la versetul 17. Dumnezeu să vă dea un duc de descoperire în cunoașterea Lui și să vă lumineze ochii inimii, să pricepeți ce ne așteaptă pe noi, ce viitor binecuvântat, slava și împărăția Lui Dumnezeu. Asta a fost un punct, dar de acum urmează ce vreau să vă spun. Cum să ne raportăm noi la lumea de afară care nu ne cunoaște pe noi, nici pe Dumnezeu și nici nu ne înțelege? Și de care avem o gândire total diferită, cum să ne raportăm la ei? Avem, unii au nepocăiți în familie, alții colegi de serviciu, colegi de școală, vecini. Cum să ne raportăm? Un prim sfat. Roman 12. Scrie aici, de la versetul 18, dacă este cu putință, întrucât atârnă de voi, trăiți în pace cu toți oamenii. Trebuie să știe toți că pocăiții nu fac război, nu scandaloși, sunt de acceptat. Sunt oameni pașnici. Scrie și în familie dacă ai nepocăiți. Sau că, de exemplu, cineva vrea să despartă, zice în 1 Corinteni la capitolul 7, dacă vrea să versetul 15, să se despartă. Dumnezeu ne-a chemat să trăim în pace, nu să-i facă scandal. Așa trebuie să fie pocăiți. Robul Domnului nu se ceartă. Să cunoască toți liniștea care o avem când întâi s-a făcut pace între noi și Dumnezeu. Și când ne rugăm, pacea întrece orice pricepere și suntem liniștiți. Doamne, dă-ne har să trăim în pace cu toți. Lumea va încerca să ne provoce. A fost la fodura sălajului unul foarte puternic, așa. Și când s-a pocăit,
Se întorcea într-o seară de la rugăciuni, se întorceau și alții de la horă, cum era atunci. Și unii au zis, băi, uite, pocăitul, oamenii așa mai bătați, hai să ne oprim, să ne îmboldim așa în el. Altul zis, băi, taci, bă, că ăsta se cere 3-4 odată, Doamne, ferește, aproape de el. Altul zis, hai să încercăm, mă. S-a apropiat de el și el cu liniște, spune, băi, stați liniștiți, duceți-vă acasă. Și într-un om scandalos i s-a dus vestea și îl numeau Sfântul din Părău, că acolo locuia. Pe asta se cunosc între alții sfinți în relația cu cei de afară. Sunt oameni ai păcii. Se schimbau la noi în zona acolo la munte, contoarele la ceas. Și lucrau niște oameni din altă parte și au venit ceva oameni fras pe la părinții noștri care cuneau pacea Domnului, pacea Domnului. Întreba, dar la dumneavoastră de ce se salută cu pace? Pentru că Dumnezeu ne-a dat pace. Și vrem să fim liniștiți cu toți oamenii. Un al doilea sfat care vi-l dau în relația cu cei de afară. Spune Scriptura să trăim cu demnitate, cu dreptate, cu corectitudine. Nu poți la oricine să predici. Unii nici nu te primesc. Alții te bajocoresc, nu poți arunca lucruri sfinte la câini, că se întorc și te rup, nu? Dar zice în Tit, și îmi plac versetele astea, mai de fel toată Scriptura așa îmi deplace, poate eu vă învăț și pe voi să o citiți mai mult. Tit 2 scrie de la versetul 9, sfătuiește pe angajați, actualizez eu textul, să fie supuși la patroni, să le fie pe plac în toate lucrurile, să nu le întoarcă vorba, să nu fure nimic, ci întotdeauna să dea dovadă de o desăvârșită credincioșie, ca să facă în totul cinste învățăturii lui Dumnezeu Mântuitorul nostru. Astfel de angajați, fie pocăiți, nu? Discutau doi patroni și zice unul, măi, caut un om corect. Și ăla spune, dau eu unul. De unde știi? Tocmai acum l-am dat afară. Păi cum adică tu l-ai dat afară și mi-l dai mie? Băi, la mine trebuie fentat și cu ăsta nu l-am putut lămuri să fenteze nici dacă i-am mărit salarul, tu de asta ai nevoie. Asta trebuie să se vadă în raportul nostru cu cei de afară. Spune și la Efeseni, la capitolul 6, cum să ne comportăm la locul de muncă. Vă citesc de la versetul 5. Angajaților, ascultați de stăpânii voștri pământești cu frică și cu tremur în curăție de inimă ca de Hristos. Relația mea cu Dumnezeu o vede colegul cum mă raportez. Slujiți-le numai când sunteți sub ochii lor. Atunci nu erau camere, nu? Ca și cum ar vrea să placeți oamenilor, ci ca niște robe al lui Hristos care fac din inimă voia lui Dumnezeu. Slujiți-le cu bucurie, ca Domnului, nu oamenilor, că știți că fiecare, fie rob, fie slobod, va primi răsplată de la Domnul pe bine care l-a făcut. Auzi, diferența e salariul ți-o dă Dumnezeu. Pentru modul tău de comportament la serviciu, te răsplătește Domnul. Și colegii vor vedea, ăsta s-a pocăit. Bine spunea cineva că oamenii pot refuza să citească Biblia, dar Biblia tradusă în piele de om, toată lumea trebuie să o citească. Adică să vadă toți comportamentul tău. Să aibă încredere în tine. Și că undeva, nu știu în ce țară, unul cumpăra marfă numai de la creștini. O să dar de ce cumpăr numai de la creștini? Cumpără de la de-ai noștri, altă religie. O să ăștia nu mint. E vorba și despre noi? Ce pot să declare patronii despre dumneavoastră de când ați venit în firmă? Știți că firma poate fi binecuvântată? Dar degeaba te rogi dacă nu ești corect, că nu binecuvântă Dumnezeu firma. Spunea fratele Ion Horobesc de la Caminca, făcut 8 ani de lagăr în Siberia, a fost bătut când a fost arestat, i-au zburat dinții din gură și au venit să se roage, Doamne, pe Petru l-a izbăvit din temniță, îngerul ăla nu se mă ocupă cu așa ceva să vină și la mine. S-a rugat și numai că vede un înger venind spre el și pe când se ajungă se întinde o mână și spune, nu acum, peste 8 ani. Ajunge în închisoare, în lagăr, în Siberia, la mina de cărbun. Și cum era, care știți, spunea Ceaușescu, cu plan alual, cu plan cincinal și nu ieșa producția. Și fratele, inspirat de Domnul,
avut o Biblie că l-a ținut ascunsă. Spune, lăsați-mă pe mine să citesc din cartea asta și să mă rog eu pentru producție. Aveam niște vagoneți pe niște șine improvizate, storiul stornau și-o citit și-o binecuvântat mina. Și până la sfârșitul lui nu s-a mai răsturnat niciun vagonet. Și-o uitat. Dar când pe 3 luni nu mai și producție, au zis, măi, mai e cartea aia. Hai zi din nou din ea, citește că nu ne iese producția și ne iau șefii la rost. Dragii mei, să vadă toți că dacă putem avem Biblia cu noi la serviciu, dar să vadă că noi trăim ce scrie în cartea asta. Asta va fi spre mântuirea noastră, se lasă cu răsplată și va fi spre vederea celor din jur să ne vadă cine suntem, că s-a schimbat comportamentul nostru. Doamne, ajută! Să vadă și cei din familie. Scrie la 1 Petru 3:1 că dacă-s bărbații nepocăiți, să fie câștigați prin purtarea nevestelor lor. Povestea un frate păstor din Bihor că părinții lui prima s-a dus la adunare mama. A venit acasă și bărbatul a lăsat-o 3 luni să vadă ce se schimbă. Și după 3 luni a zis, m-ai făcut curios, vreau să mă duc și eu să văd. Când a venit înapoi, a zis, auzi, e sfântă pocăința, încă e mai sfântă decât ai înțeles tu. S-a fost vorba lui. Zis, gata, și eu mă pocăiesc. Și-a plecat, dura câteva zile, s-a dus să are cu boi sau cu cai, nu știu cu ce avea, și ca un pocăit s-a pus acolo, a luat o zi de post, s-a pus în brazdă să se roage până a mâncat animalele. L-au văzut vecinii și acolo în brazdă l-a botezat Domnul cu Duhul Sfânt. Și spunea băiatul lui, care e păstor acum și el e bătrân, a zis, tata din tinerețe l-au cunoscut toți când s-a întors la credință. O să așa și-a păstrat credința și o să era, o stată era în spital când avea 70 de ani. S-o să-l vizitez și-a venit medicul și-a spus, domnul, nu v-ați luat medicamentele? Și spune bătrân de pe pat, astăzi nu. Băi, ce intrau pe băiat? Zice, de 50 de ani, tata vinerea și duminica postește. O singură dată o mânca duminica cu fonunta lui soră mea. O zis, l-a luat pe băiat de după cap, spune, băi băiete, mi-e drag Dumnezeu, m-aș duce la el, dar dacă mai mă lasă, mai mă rog pentru voi. Și a mai dat Dumnezeu vreo 20 de ani. Dar ce frumos să vezi astfel de sfinți printre noi. Ăștia și cerul privește cu drag la ei. Satana urlă în jur, nu-i poate vedea, vrea să-i încurce, să-i ispitească. Dar ăștia sunt biruitori. Ei biruiesc lumea, biruiesc ispitele, nu se lasă fie compromiși, ei rămân curați. S-a întâmplat undeva pe vremea comunistă, un frate mergea cu un TV, un fel de microbus, cum era atunci, la adunare, să nu spună, era TV-ul de la firmă, că nu erau privați atunci. Și-a scos o bagnotă de 100 de lei să plătească la milițian, era bagnotele acelea cu Bălcescu. Și milițianul, cu ură pe pocăiți, l-a dat în tribunal și când s-a aflat că avea 16 copii, era undeva din nordul țării, Satul Mare sau Maramureș. Și oamenii au zis, băi, pune-o să schimbe declarația, îl bagi în pușcărie, rămân 16 copii. Dar fratele nostru a zis, mă înșela Satana, atunci nu mă mai înșală, eu nu mai mint. Mă, omule, dar te bag în pușcărie, dare de mită, nu știu. Eu nu mai mint, eu sunt pocăit. A ajuns cazul până la fratele Latiș, păstorul județean, până la Bocheanu a ajuns. Ce vă spun, sunt date concrete. Nu l-a putut lămuri nimeni. O zi, eu nu mai mint în viac. Dar ce să facem cu el? Da, Dumnezeu a pus pe Ceaușescu să dea o grațiere și nu a făcut o zi de închisoare. Că Dumnezeu știe să-i zbăvească pe ai săi. Dar uneori suntem puși la probe grele. Să se vadă dacă noi trăim frumos. Ți este furată dreptatea, poți fi înșelat, poți fi ispitit, poți fi învinuit, să se vadă dacă taci, rămâi liniștit. Dumnezeu să ne ajute să trăim frumos în viața aceasta. Mai este un alt punct, și ăsta e ceva mai greu, zic eu. Ca
ca să biruim lumea, să ajungem în lumea viitoare, să-l învingem pe Satan, cum să ne raportăm la lumea asta, să fim separați de lume în plăcerile ei. Mă întorc la text. Nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui nu este în el. Căci tot ce este în lume, pofta firii pământești, și când, dacă nu acum, au fost provocări pentru pofte, reclame, pofta ochilor, păi spuneți-mi dumneavoastră, a fost cândva ochii mai tare hrăniți ca acum? Câte vizualizări, câte imagini și lăudăroșia vieții. O lume, toată lumea vrea să fie în top, care de care se laudă mai tare și tu să rămâi separat. Aici mi se pare mie că dă diavolul o luptă mai mare cu noi decât la alte păcate. De exemplu, toți sunt de acord că nedreptatea e păcat. Dar pe câți pocăiți pot lămuri în lumea asta că plăcerile lumii sunt păcat? Câți dintre pocăiți refuză filme, sport și alte distracții? Pierdut vremea pe internet, fel și fel de imagini și de distracții, de divertisment. Astea de unde or fi, de la Tatăl sau din lume? Astea cine le-o fi inventat? Pricepeți că astea sunt momelele Satanei în lumea aceasta? M-a întrebat cineva, unde cred eu că e orarul Apocalipsei? La ora înșelăciunii, prin plăceri, prin distracții, prin atracții cum n-a fost niciodată. Așa-i? Câți pot să ridice mâna sus, să spun așa curat, de când sunt pe rețele de socializare, mi-am păstrat ochii curați? Câți pot să spună care participe pe bloguri că nu s-au lăudat și că n-au bârfit niciodată? Câți? Cum spunea într-o zi un bărbat, zice, când a apărut Facebook, asta e, am ascult celelalte, le știți voi cum le teamă, suratele. Și mi-am deschis și eu cu soția chipurile să mai corespondăm cu alții din altă țară, mai vedem o poză, așa, ne uităm noi pe chipuri ca copiii. Și zice, mi-am dat seama că mă corupe, am ieșit de acolo. Dar soția n-a mai vrut și-a parolat contul, cu vremea am aflat că are fel și fel de jocuri, alte obiceiuri. Și s-a separat de mine și a zis, oh, blestemată să fie ziua în care mi-am deschis eu cont pe Facebook. Și am întrebat pe unii, voi ați ajuns să vă blestemați ziua sau urmează? Ascultați-mă bine ce vă spun. Am întâlnit familii și corupe diavolul, în mod special pe cei tineri, dar se dă și la bătrâni. Când Sodoma și bătrâni au fost corupți. Să vadă cu cei poate atrage. Era pe vremea comunistă încă, sau poate puțin după Revoluție, nu mai știu exact. Nu era decât ceva televizoare așa, la care se credeau mai emancipați. Și am spus la o familie, măi, zic, văd că aveți mai puțin atracție de adunare. Astea sunt lucruri idolatre ce este în lume. Măi, televizorul ăsta vă face rău. Am încercat așa să-i conving frumos, să-l scot eu din priză, nu să le rămână în cap. Și un copil al lor zice, frate, nu te mai trudi să le spui la tata și la mama să îndepart televizorul, că o să prindă ură pe dumneata. Că spune de ce nu dau afară televizorul. La tata îi place boxul, la mama patinajul și spui drept și mie îmi place fotbalul. Măi, vouă ce vă place? Doamne, ai milă. Unii se mărturisesc direct, dar mulți îmi scriu la gândul că nu știu cine și pe unii nici nu întreb cine sunt. Aci ieri mă suna unul, spune, vrea să vă spun cine sunt. Bă, nu-mi spune, n-am nevoie. I-am dat doar un sfat. Și uite așa, ne corupe Satan. Înainte a plecat soția mea la Domnul, un proroc a avut o vedenie.
N-a fost vis, vedenie. Se făcea că era un munte așa în mijlocul unei câmpii, se urca la muntele casei Domnului. Unii au zis, nu urcăm pe munte, că e greu. Ăștia din lume au rămas la poale. Și urca unii așa pe un teren mai netăd, alții pe teren mai accidentat, dar pe la un anumit nivel la munte era un filtru. Și nu trecea de filtru acela decât cei ce erau curați. Și nu doar că îngerii aveau date din dosar, dar undeva în stânga era o fiară, Satana, pârâșul, și care îndrăznea să spună că el e curat, de acolo părea și spunea, nu, e de-a meu, îi plac lucrurile mele. Pofta, ochiul, drășia vieții, toate alte. Și s-a dat în vedenie să cunoască pe doi. Și s-a spus, i vezi, ăștia nu m-au mult de trăit. L-a întâlnit pe unul dintre ei și îl întreabă, frate, ce faci? Da, cu treaba, băi. Ce să-i mai spui? E ocupat omul. Că și lăcomiei, tot mamona. O săptămână mai târziu omul s-a îmbolnăvit și prorocul vizitează. Spune, ce faci, frate? Ei, bai, m-am trezit ca dintr-un vis de când sunt la pat. Viața mea nu e în regulă cu Dumnezeu. M-am mai dus eu pe la adunare, dar mi-am dat drumul, pretenia cu lumea, vrăjmășie cu Dumnezeu. O săptămână mai târziu a murit. Mă întorc la vedenie. I s-a dat să vadă că cei ce nu i-au lăsat să treacă de filtru, din oameni în carne și oase, se transformau în bușteni, așa, în tulpini, trunchiuri de copaci. Și-a zis, Doamne, ce-i cu ăștia? A zis, sunt pentru focul din ziua judecății. Și-a zis, frate, erau dintre ei de-ai noștri, ce i-am cunoscut pe unii. Și apoi ceilalți care au folosat să treacă erau curați, neîntinați. Am avut de trecut printr-o groapă, un povărniș și a ajuns pe un platou în fața unei cetăți strălucitoare. A ieșit un înger așa într-o aură, o sunt rândul din fațirea și soția ta aștepta să intre în cetate. A ieșit îngerul cu o tavă și i-a servit cu mana ascunsă. O scare cum gusta s-a transformat din om în carne și oase într-un chip ca îngerului. O zi știu că soția ta a avut un chip senin, dar s-o fi văzut când s-o transformat după ce-o gustat. Dacă ai fi văzut-o, n-ai mai fi plâns niciodată. Li s-a spus, așteptați, veți fi chemați pe nume și intrați în cetate, sunteți dintre cei cu răsplată de plină. O zis, frate, după ce am avut vedenia asta, n-am mai putut dormi toată noaptea. O zis, și până acum m-am luptat să fiu curat, să nu mai aibă diavolul cu nimic la mână. Și am îndemnul acesta din partea Domnului înainte de a încheia. Cercetați-vă, vă rog. L-ați biruit pe Satana cu ispitele care a venit la voi? Sau v-a biruit și ați cumpărat din marfa lui? Atenție mare la internet, la distracții, la plăcerile lumii, la prietenii, la toate amăgirile nelegiuirii. Și spunea fratele, m-am silit și până acum să fiu pocăit, dar de acum a zis, vreau să mă feresc cum scrie de orice se pare rău. O zis, nu mă mai interesează dacă cineva mă laudă sau mă scuipă, dacă mă strânge în brațe sau mă calcă în picioare. Un singur lucru vreau, să nu mă oprească la filtru și să intru pe porți în cetate. Și lumea și pofta ei trece, dar cine face voia lui Dumnezeu rămâne în veacă. O, cât de mult mi-aș dori să vă întâlnesc pe toți în rai. Ascultați-mă bine. În pierzare eternă vor fi oameni care ajung acolo pentru lucruri care le-au plăcut. Vă rog să vă gândiți pentru un moment la Iuda. Pentru ce și-a pierdut locul de lângă Domnul Iisus? Pentru niște bănuți, câți ori fi fost? Vă spun eu puțin, că dacă erau mult se prindeau ucenicii. Și pe de-aia 30 nu s-o folosi, să ajungă Iuda acolo pentru cât, să zic, mă Iuda, pentru 30 de lei, mă, să-ți pierzi raiul. Știu un caz unde vai plăcea unuia să bea, că diavolul e mulțumit și numai cu o frânghie să te lege. Și un păstor a luat sectorul acela și zice soția lui, frate, primește-l în drepturi, să nu moară așa. Dar de ce-i scos din drepturi? Mai bea. Om la 80 de ani, nu mai putea bea numai ceai cu paiu și spunea soției, pune și palincă. Și-a spus fratele, măi omule,
nu înțelegi tu că diavolul întâi te amăjește la minte, Pavel către Corinteni, mă tem cu diavolul, cu șiretlicul lui, să nu vă strice. Și apoi diavolul așa face, întâi te turmentează la cap și apoi te ține, poate cu un păcat ascuns, cu o anume plăcere, ca să mor odată cu lumea aceasta și Dumnezeu te vrea să trăiești cu El pentru vecii vecilor. Îngăduiți să mai spun scurt o descoperire prin fratele Vasile Sorin Iacoban. Scuze să te ia așa pe pat, și să meargă la adunare și s-o dat așa să vadă lumea de deasupra. Și-a văzut pâlcuri așa de oameni și câte unul în mijlocul lor și s-a dat imaginea să se apropie. Și toți întrebau ce s-a întâmplat și omul din mijloc spunea, voi nu știți? Se schimbaseră predicatorii peste noapte. Ce să știm? A venit Hristos prima oară. Și a spus că vine a doua oară și a venit deja și pe-a lui a dus și a rămas. Și vedenia rotați oameni cu mâinile așa și aveau în mâini obiectele plăcerilor, banii, amăgirile, distracția, cred că unii vor ține mână telefonul. Spune, pentru astea am rămas aici și s-au dus. Nu-i mult și va suna trâmbița lui Dumnezeu. Doamne vorbește. Și se vor ridica biruitori în văzduh. Aleluia. Și va rămâne toată lumea jos. Atunci vei pricepe ce rost a avut să fii diferit de lume. Atunci vei ști ce valoare a avut să gândești ca și Hristos Domnul. Atunci se va ști cine e întinat și cine nu. Închei spunându-mă ce scrie în 1 Petru capitolul 4, că lumea se miră că nu mă alergați împreună cu voi, n-au decât să se mire. N-au decât să ne bajocorească, dar noi vrem să nu mai trăim după poftele oamenilor, ci după voia lui Dumnezeu. Că cine face voia lui Dumnezeu, rămâne în viac. Să vă umplă Dumnezeu de nădejdea veșniciei, să vă dea bucuria trăirii cu El, să acceptați crucea dacă e nevoie și suferința și moartea, că în loc la toate acestea ne primește Dumnezeu în ale tale, la porțile veșniciei. Doamne ajută! Amin!